Începem? Bună dimineață, stimați jurnaliști! În primul rând, vă mulțumesc foarte mult pentru că ați venit la acest briefing. Am ales această oră de vreme din cauza graficului, aș spune, supraîncărcat pe care îl am în aceste săptămâni de campanie electorală. Cum am mai spus anterior, îmi propun ca să ajung în cât mai multe localități, ca să discut cu cât mai mulți cetățeni programul nostru electoral Moldova 2024, în așa fel ca să venim cu cât mai multe soluții la problemele cu care cetățenii se confruntă. În ultima săptămână am vizitat toate raioanele din nordul țării. Am avut zilnic câte 8, 10 și chiar 12 întâlniri. Cetățenii cu care m-am întâlnit susțin programul nostru Moldova 2024 și sunt convinși că acesta poate fi realizat de o echipă profesionistă pe care o am alături de mine și care deja au reconstruit Orhiul, care reconstruiesc Tăraclia și rând pe rând încă 10 de alte localități unde cetățenii ne-au acordat vot de încredere. În cadrul acestor întâlniri pe care le-am avut, am discutat cu foarte mulți membri și simpatizanți din diferite partide politice care mă cunosc personal, care îmi cunosc competența și experiența acumulată și care au văzut deja rezultatele concrete a muncii pe care o depune echipa Partidului Politic Șor în beneficiul cetățenilor, echipa care este alături de mine și pe care am onoarea să o reprezint în acest scrutin. Motivul pentru care însă v-am invitat astăzi la acest briefing este să vă comunic deciziile pe care le-am avut la urma acestor întrevederi cu foarte mulți membri și simpatizanți ai partidelor care nu au candidați în acest scrutin. Mă refer aici la simpatizanții și membrii Partidului Comuniștilor, Partidului Democrat, ai Pro-Moldovei și alte partide care au venit la întrevederile pe care le-am avut, la întâlnirile cu cetățenii. Am văzut o susținere mare din partea acestor cetățeni. Ei s-au săturat deja de geopolitică, de politicieni care divizează societatea în ai noștri și ai voștri pe criterii etnice, pe criterii lingvistice și altele. Cetățenii vor salarii și pensii decente, drumuri și iluminat stradal, acces la apă potabilă, grădinițe și școli moderne, protecție socială garantată de stat, nu mimată, dar și rezolvarea problemelor stringente cu care se confruntă zilnic. Pe toți ne unește un singur scop. Misiunea de a scoate Republica Moldova din sărăcie, de a renaște economia, de a moderniza infrastructura, agricultura, de a avea o politică externă echilibrată și sănătoasă, atât cu vestul cât și cu estul. Politică în beneficiul dezvoltării Republicii Moldova și în beneficiul fiecărui cetățean din Republica Moldova. Ei consideră că satele și orașele țării pot renaște dacă vor fi reconstruite fabrici și uzini de stat, dacă vom valorifica soluțiile și vom face agricultură performantă, dacă statul va proteja producătorul autohton și va deveni principalul consumator al produselor autohtone, dacă sectorul agricol și zootehnic va fi susținut puternic de stat. În acest context, mă adresez acelor partide care nu au înaintat candidați, iar viziunile lor de dezvoltare a țării coincid cu cele din programul meu elaborat cu o echipă de profesioniști, ca să mă susțină în acest scrutin. Stimați cetățeni, eu nu aspir la funcția de președinte a țării pentru a face politică. Eu nu le voi cere cetățenilor să aleagă între est și vest. Și nu mă interesează jocurile politice de culise. Eu am un program electoral pe care intenționez să-l aplic în practică și care este în favoarea fiecărui cetățean, indiferent de etnie, limbă vorbită sau viziunile politice. Eu sunt convinsă că fiecare cetățean, indiferent de vectorul geopolitic pe care îl susține, își dorește o Moldovă prosperă.
Indiferent ce partid, din ce partid sunteți, sunt convinsă că fiecare din dumneavoastră ar vrea ca orașele și satele noastre să fie iluminate, să fie moderne, ca fiecare localitate și gospodărie să fie conectată la gaz, să aibă acces la apă potabilă, la canalizare. Eu nu cred că cineva din țara noastră nu vrea Moldova, ca Moldova să aibă o agricultură competitivă, cu o rețea modernă de irigare, să funcționeze zeci de întreprinderi de procesare și prelucrare a fructelor și legumelor. Toți ne dorim aceasta. Iată de ce eu vă invit să susțineți candidatul care împărtășește aceleași viziuni cu ale dumneavoastră, care nu vine să facă politică, dar care vine să realizeze lucruri concrete, care sunt convinsă că sunt prevăzute și în programele partidelor din care faceți parte sau pe care le susțineți, dar care nu au înaintat candidați în aceste alegeri la funcția de președinte a Republicii Moldova. Susțineți echipa care va aduce beneficii fiecărui cetățean din Republica Moldova. Dragii съграждани, мы, команда Созидателей, призываем все конструктивные силы присоединиться к нам и помочь нам в выполнении программы 2024. За время этой кампании на каждой из встреч я убеждаюсь, что наша программа отвечает ожиданиям людей. Люди устали от политики, и мы предлагаем им альтернативу. Мы хотим строить и возрождать нашу любимую Молдову. Мы единственная партия, которая ориентирована не на те или иные внешние силы, а на внутреннее развитие Республики Молдова. И мы будем рады поддержке всех, кто разделяет наше стремление к созиданию. А таких я знаю очень много. Хватит разделять общество, хватит сеять вражду. Пришло время объединиться. Давайте вместе сделаем нашу страну сильной и дадим людям то, чего они действительно хотят. Дадим людям то, чего они действительно заслуживают. Спасибо. Mulțumim foarte mult!